A trecut și etapa a patra pentru dumneavoastră și sunteți tot pe primul loc. Da, nu e o glumă, e momentan e o realitate. Încercăm și noi să rămânem pe val cât mai mult putem. Ne-am pregătit bine, e un moment bun, o conjunctură bună, sperăm să o fructificăm în continuare. Știm că vor veni și zile mai grele. Sperăm să le ducem cât mai încolo. Asta e secretul, pregătirea bună? Sunt mai multe condimente, să spunem. Eu am găsit un grup bine organizat, am venit pe o muncă foarte bine făcută înaintea mea, am găsit un grup omogen și serios, un grup cu care se poate lucra destul de ușor, receptivi, responsabili, lucruri care ajută foarte mult. Dar vă așteptați la un asemenea start, 10 puncte în 4 etape? Nu numărul de puncte, e greu totuși după 4 etape să fie anticipat că noi suntem pe primul loc. Aș fi fost absurd să gândesc așa ceva. Dar am sperat și mi-am dorit dintotdeauna să arătăm bine, să avem rezultate, să fim eficienți. Golovca, meciul și golul? Da, nici n-am calculat, cred că așa a făcut până acum. Da, e într-un moment bun, echipa îl ajută, el a înțeles cam care e calitatea lui și o pune în aplicare foarte bine. Nu vă e teamă că l-ați putea pierde? Nu, asta este rostul nostru a tuturor, să încercăm să fim eficienți acolo unde muncim și să ne dorim întotdeauna să ajungem mai sus. Așa trăiesc și cluburile de nivelul nostru, prin vânzare de jucători, prin atragerea sau transmiterea unui mesaj către public. Încercăm să facem lucrurile astea, e absolut normal. Pe Moroțan l-ați schimbat în repriza a doua, nemulțumit sau vă doriți și mai mult de la el? Nemulțumit. Oli e un copil, joacă constant, are un ritm bun, trebuie să ținem cont că la 18 ani e destul de greu să ții ritmul și intensitatea la nivel de senior, el se descurcă foarte bine, în același timp trebuie să subliniem că are o concurență foarte bună. Oli și Laurent Philipp sunt doi jucători foarte buni, vă spun sincer că n-am emoții în momentul când unul sau celălalt sunt în teren. Se completează foarte bine, au o relație bună umană și asta mă bucură foarte mult și profesional se concurează foarte bine. Cei de la Voluntarii au acuzat anumite faze de arbitraj din acest meci, în principal faza golului de la 2-1, care ar fi fost din offside la Golovca. Dumneavoastră, cum vi s-a părut acel moment? N-aș vrea să respect adversarul și în special pe cei de la Voluntari. Am spus-o și înainte, trebuie să o spun și acum, să scoatem în evidență performanțele că le-au făcut. E un club bine organizat. Am fost coleg la Generația Pro cu Claudiu și mă bucur și respect munca. N-aș vrea să comentez comentariile lor sau să-mi dau păreri despre arbitraj. Sincer, din poziția în care am fost, mi-era imposibil să văd dacă poziția a fost offside sau nu. Mulțumim, felicitări!